să trăiască la mulți ani. Cătălin să trăiască, Cătălin să trăiască la mulți ani. Și cinsă mai cealtă-dată, o să o facem și mai la Cealtă-dată și altă-dată o să o facem și mai la câte un pic, câte un pic, Desfăcut-o. Suflă în ele. Ura, mulți ani, Cătălin! Da, dar nu sunt mic cu dinții. Mai dar una. Ia să mai roage când are dinți, ha? Suflu tare. 1, 2, 3 și... Ia paharul cu Este pahare pe masă. Pune acolo. Băi, mă omor, mă, și invers cum făceau?